Vă salut și bine ați venit la o nouă reacție a unei tunsuri executate de către mine. Haideți să trecem la treabă. Avem o nouă transformare, cum arăta înainte și după. Haideți să vă arăt. Cam așa arăta clientul meu înainte. Iar acum o să vă zic ce mi-a cerut clientul și care au fost pașii. Clientul mi-a cerut un French fringe hairstyle cu un skin fade, așadar am trecut la treabă. Am început cu partea de top, am tos părul, l-am texturat. Un alt aspect ce mi-a fost transmis de către client este că nu îl va aranja doar așa, câteodată îl mai aranjează și pompadour hairstyle, ceva de genul. Așadar a trebuit să am grijă în așa fel încât să îi dau o formă și să păstrez lungimea necesară, în așa fel încât clientului să-i fie ușor să-și aranjeze părul și în acest stil. Așadar am trecut la treabă, am tuns partea de top, i-am dat o textură suficientă în partea de top, iar apoi am degroșat lateralele și m-am apucat de skin fade. Am început cu lateralele, iar apoi am terminat cu partea din spate. După cum vedeți, este un low skin fade. Forma capului este în așa fel încât nu pot să urc mai sus de atât. Am executat acest skin fade pas cu pas, după cum vedeți, apoi am finisat. Nu am putut să urc mai sus deoarece forma capului nu mi-a permis acest lucru, iar acesta este rezultatul final, după cum vedeți. Acum este rândul vostru să judecați, să lăsați o părere în comentarii.